Da, în privința asta, respect pe Diana Iovanovici Șoșoac, nu mai știu cum îi spune, din păcate, nu știu. Eu, de când m-am aflat în România de la naștere până la vârsta de 25 de ani, am suferit foarte mult, până la 26, 25, așa. Cam în jur de vreo 10 ani sunt plecat prin 9 țări și acum mă aflu în Regatul Unit. Vă spun cu mâna pe inimă, de 9 ori am fost arestat la Amsterdam, Olanda, cu furt, spargeri de magazine, furăciuni din magazine, spargeri de blocuri, furturi de biciclete. Vă spun din suflet cu respect, eu așa ceva ca, virgulă, Olanda n-am să mai văd în viața mea. Au foarte mici pedepse la furturi, au cele mai dezvoltate asociații, cursuri pentru comisii de faptele minorate, adică furturi, spargeri, astea, fără violență, fără agresiune verbală. Nu există pedepse în Occident. În singura țară care am avut probleme, Olanda, Amsterdam, eu acum mă aflu în Regatul Unit. Adică numai cu avionul. Am mers în toate țările. Și mă voi duce până ajung în America. Dar vă spun, ca virgulă, sinceritate, îmi pare foarte rău că sunt român. De aceea este foarte multă corupție, abuzul la ordinea zilei, etc. Foarte multă răutate. De aceea, oamenii din penitenciare care au fapte minore sunt pedepsiți foarte aspru. Gen, am pățit. Să-mi 11 ani și 8 luni în toate dosarele care mi le-au contopit, nu știu, în pustietatea lor să fie, mi le-au dedus, m-au lăsat într-un final la 5 ani și 7 luni până am încercat să evadez. Am suferit foarte mult în penitenciare din România de prea multă corupție, abuzuri, nedreptate, absolut nimic. Dar eu de la vârsta de 26 de ani și am acum 36 de ani, am devenit un om foarte deștept, mai politicos, civilizat, ca orice român din Europa, încă și din țările Regatele Unite și din orice țară din state. Pentru că, virgulă, noi românii din țări străine și din Europa, noi suntem foarte dezghețați la minte, nu avem răutatea noi, avem foarte civilizați, suntem oameni cu capacități, cu capul pe umeri, știm să înțelegem omul cum e, știm orice privință. Ca virgulă, voi românii din România care nu ați căcat Occidentul și Regatul Unit și